Salutări și bine ați revenit la un nou clip din Casa Dinte Radio. Hai domnul Casa, intrați, vă rog frumos, în cadru. Păi intrați în cadru, să vă vadă lumea. El este Casper, ajutorul meu de nădejde de aici. În afară firmea care e încurcătorul de nădejde. Și mai am aici pe Gerari 90-45-45 pe care vreau să le duc pe poziție. Și cel puțin două vreau să le plantez. Chiar acum, imediat după ce le duc acolo. Pentru că trebuie să facem spațiu aici, să vină terariile de pal. Pe care, apropo, ca sper că să aducem două terarii în orice. Trebuie să muncim asta. Bine, să muncim, să muncim în fiecare zi, dar trebuie să vadă un pic de progres. Aia e toată schema. Pentru că... Da, de multe ori să muncești și nu se vede nimic în urmă. Pentru că... Și aia tot muncim. Aici. Fie mai ușor de luat terariul. Domnul precis aici se agită. Nu mănânci terariul. Ai băgat cel mic de mișul. Bun. Haide domnul Castru să luăm până acesta. Da, mi-aș ne ducem aici. Producem foarte multe deșeuri aici, la casa literară. Și dacă sunt binevoitori băieții de la gunoi, de obicei nu prea sunt, ne ia și gunoi. Da? Și-au călcat pe suflețele trecute și-au luat capoanele pe care le-am lăsat de poate, nu știu ce a fost lui. De capăt, au venit bine dispuși după Paște. Numărul 2, terariu din terariu. Mamă, mamă, ce frumos miroase. Am pus și aceste trei terarii aici pe poziție și o să mă apuc imediat de ele să le plantez pentru că trebuie plantate numai mult timp până când va trebui să mergem la prima expoziție. Începe numărătoarea inversă și eu nu sunt gata cu multe. Am plantat din astea mari decât unul, de 6. Da, sper să le reușesc mai bine în fazile viitoare. Pentru că mai e ceva de lucru pe aici. Pe lângă astea, mai sunt și terarii pe partea asta, care vor trebui și astea plantate. Încă 2, 4, 5, 6. Și parcă mai e și în partea aia. Nu știu. Nu. Deci mai sunt decât astea 6. Ceea ce pe de-o parte e bine, că n-ar fi chiar de mult de făcut. Dar încă mai sunt de făcut destule, de aceea încep să mă panichez. În expoziție voi merge și cu Corsnic, clasicul Corsnic, unul dintre cele mai des întâlnite reptile, ca și animal de companie. Iar pentru treaba asta voi încerca să-i amenajez un terariu care să arate un pic mai a mediu temperat, pentru că, spre diferență de foarte multe reptile, aceștia provin din zone, bine, și din zone semi-tropicale, dar din zone care se apropie, ca și variația temperaturii de țara noastră, de plantele, de clima din țara noastră, adică totodată întâlnim corni în zone în care chiar ninge, precum sudul statului New Jersey. Într-adevăr, sunt ceva mai în zonă litorală, unde temperatura e un pic mai constantă, nu chiar așa. Dar ideea e că acolo
se întâlnesc plante un pic diferite față de cele tropicale și voi încerca și la Corsnec să fac și eu treaba asta și să pun niște plante care sunt un pic diferite față de ce se întâlnește în mod normal. Am luat aici o rădăcină, cred. Da, rădăcină de la gârlă, unde a fost zilele trecute în expediție, pentru că voi avea nevoie să decorez terariile și ar trebui să pun ceva, așa că voi folosi aceasta care, după părerea lui Casper, este oribilă, dar mie mi se pare interesantă. Cumva arată mai well, zic eu. Și am pe aici diverse plante care sunt de ale noastre, mai mici și mai mari, precum și acest afin. Nu știu dacă o să reziste în terariu, dar cel puțin voi încerca să vedem. Sunt plante care, în mod normal, au nevoie de variațiile de afară. E posibil ca în interior să moară. Dar vreau măcar să încerc să văd dacă iese ceva. Dacă nu, se la vii. Cotonister, nu știu exact ce e asta. Bruxul ăsta e prea mare, așa că o să-i dăm skip și o să pun decât pe ăsta mai mic. Și mai am aici un Eunimus japonicus, nu știu exact ce este. Oricum, interesantă plantuța. Arhicunoscuta iederă, care poate se va întinde pe toată creaca asta, pe tot vecină. Ăsta va fi unul dintre cele patru terarii în care vom avea piton regal la Expo. Așa că va trebui să-l plantăm un pic mai tropical. Și ce vreau eu să fac acum este să merg pe o singură specie, Monstera, care este foarte mare asta. Însă ceea ce vreau eu să fac este să o plantez și să vină cu frunzele jos. Sau, na, să se ducă în partea de sus cumva lipite de plasa metalică de deasupra. Deci aici plantele astea vin cu multe rădăcini care sunt de multe ori legate între ele. Și marele know-how e cum să desfacem noi asta, pentru că da,
A trecut mai multe zile de când am făcut terariile astea și n-am mai apucat să mai fac nimic altceva. Dar am plantat aici pe lângă ce rămăsese, practic unde rămăsesem filmatul. Am mai pus aici încă o tufă de monstera și ceea ce voi face este să bag și un lemn aici în față, care nu cred că e fix ce trebuie sau cum trebuie. Nu știu exact cum să-l așez, că n-aș vrea să tai din el, să îi stric aspectul de wild. Cred că s-a lăsat așa. Așa. Bun, și după cum am spus, aici va sta un pitoare egal. Cam așa o să-l las. Se mișcă tot. Na! Face umbră, monstera asta, frunzele fac destul de umbră. După aici se treacă bestia, are gaura asta, poate să treacă și pe aici. Eu zic că e relativ ok, poate nu este miezul terariilor ca și finalitate, dar eu zic că este un terariu ok. Însă îmi place mult cum a ieșit terariul ăsta pentru cord. Ăsta sper să reziste, pentru că asta e marea întrebare, dacă plantele astea vor rezista la interior, pentru că e super wild. Cu iederă, bruxus, coton, easter, da, finul și cu drăcia asta de plantă simpatică. Arată ca pădurile de la noi, practic. Și asta este cumva și ceea ce îmi doream. Am mai pus aici un corbac sub care poate să se ascunde șarpele. Da, cam asta pentru... Că asta este ceea ce am făcut pentru clipul de... Astăzi urmează imediat să mă apuc de celelalte terarii, așa că țineți aproape și veți vedea cum le-am făcut pe fiecare în parte. Pa, pa!